Rapidul a suferit în meciul cu Farul, dar a bifat până la urmă al doilea succes din retur. Giuleștenii s-au impus cu 1-0, chiar dacă toată repriza secundă au jucat în inferioritate numerică. Marius Constantin a fost eliminat la pauză în drumul către vestiare după ce s-a certat cu arbitrul Robert Dumitru. Spadacio a avut prima ocazie a Rapidului, dar Curcă s-a opus golului. Constanțenii au dat replica prin Voiculeț, care l-a întins pe brazilianul Andrade. Giuleștenii au aflat la pauză că vor juca în repriza secundă în 10. Marius Constantin a fost eliminat în drum către vestiere după o discuție aprinsă cu arbitrul Robert Dumitru. Rapid nu s-a simțit prost în inferioritate numerică și a căutat golul. Fostul golgheter al campionatului croat, Jalovic, a fost aproape de deschiderea scorului, însă și Farul putea da lovitura la execuția lui Rusmir. Giuleștenii au marcat golul care le-a adus al doilea succes din retur în minutul 76. Maftea a deviat pe spate balonul centrat de Spadacio, iar Ricardo Fernandez a înscris al treilea său gol din acest sezon. Farul a amenințat succesul Rapidului o singură dată când puștiul minune Alibek nu a găsit cadrul porții. Rapid s-a impus cu 1-0, iar vinerea viitoare are derby la Cluj cu CFR-ul. La a doua repriză, cu 10 oameni, am avut un forcing vasti total la poarta Farului, cu multe ratări, o presiune extraordinară din partea băieților. Întotdeauna Rapidul a găsit resurse interne de a se motiva și de a arăta în exterior forța pe care o are în interior. Farul, așa cum a jucat în seara asta, mai ales prima repriză, merita cel puțin un joc egal. Tinerii noștri trebuie să capete experiență și în același timp să crească și în valoare. Mai avem mult de muncă, avem răbdare cu ei, mergem înainte. Important este că ei ne-au arătat în seara asta că pot.